Pe cineva drag, Mădălina. Tragic, dureros pentru toți. Din păcate, sistemul este un putregai. Cum e posibil ca oameni care au ieșit de acolo să moară după 12 zile? Bună ziua! Băiatul meu, în data de 4, noi am avut acceptul de la Cahaviena să-l transportăm. Nu au vrut să semneze cei de la spital, e vorba de cei care conduceau spitalul respectiv, spitalul universitar. A ajuns până la urmă pe 7 seara la Viena cu bacterii peste tot, în tot corpul. La întrebarea noastră de ce și-au bătut joc de el, mi s-a dat un răspuns dintr-o eroare de comunicare, a murit băiatul meu.